Bun găsit, copil frumos și iubit! Povestea de astăzi este culeasă din folclorul românesc de Petre Ispirescu și se numește Poveste țărănească. A fost odată, ca niciodată, că dacă n-ar fi, nu s-ar povesti. A fost odată un împărat. El avea 3 feciori. Când a fost ceasul morții, i-a chemat la el și le-a spus: feții mei, sunt cu sufletul la gură, precum mă vedeți. Un lucru nu mai vă cer. În cele 3 nopți după înmormântarea mea, să împăziți mormântul, câte unul dintre voi. Cum auzi făgăduiala din gura feciorilor săi, căscă gura și și-a dat sfârșitul. S-a făcut îngropăciune mare, ca la moartea unui împărat, și cu mare alai și jale a fost pus în odihna de veci. Feciorii, care știau ce dorea tatăl lor, când îi ieșise sufletul, se puseră de pază în noaptea dintâi. Primul a fost feciorul cel mare al împăratului. Pândi el ce pândi și în puterea nopții, pe când și apele dormeau, se pomeni fiul de împărat cu un oarecine că vine și vrea să dezgroape pe mort. Nici că e de gândit ar fi lăsat feciorul de împărat să facă așa o nelegiuire, fără decât s-a luat cu el la luptă. Și s-a luptat și s-a luptat până când începură să cânte cocoșii, iar acel cineva a pierit ca o nălucă. În a doua noapte, feciorul de împărat cel mijlociu a pățit ca și cel mare. Când se întâlniră ei, vorbiră și i-au spus fratelui cel mic pățania lor și s-au gândit să-l însoțească în noaptea când va avea să păzească dânsul, de teamă ca să nu îl răpună, el fiind cel mai tânăr. Dar feciorul cel mic al împăratului nici nu a avut să asculte de așa ceva și zise: mă voi duce singur, că-și trebuie să fi știut tata ce zice când ne-a poruncit să păzim câte unul singur. Și astfel, cum a venit seara, s-a dus la locul de pândă și, deoarece știa ce l-așteaptă, el își luă cu dânsul armele și s-a pregătit de luptă. Pe la miezul nopții se pomeni și el cu cineva că vine. A vrut să întrebuințeze armele, dar văzând că e o vedenie ieșind din pământ, și se luară la trântă. Lupta a fost crâncenă, căci duhul necurat, era cel ce venea să dezgroape pe împărat, își pusese toate puterile ca să dovedească pe fiul cel mai mic al împăratului. Vezi bine că duhul știa de nu va putea nici în a 3-a seară să izbutească, apoi trebuia să-și mute gândul. Nu mai putea, adică să-l dezgroape niciodată. Fie însă că și băiatul nu s-a lăsat mai prejos. Și cum am spus, se luptară pe capete, dar luptă, nu glumă. Curgeau sudorile de pe fiul împăratului și roaie și nu se da în ruptul capului înfrânt. Lupta ținu și o luptă pe viață și pe moarte, până pe la cântatul zorilor. Cum se auzi cocoșul, duhul pieri ca o nălucă, dar și băiatul a căzut jos ostenit. De mai ținea lupta, nu cred că ar fi reușit să-i facă față. Cum căzu fiul de împărat pe mormântul tatălui său, acolo a și adormit. Atât era rupt de oboseală. Când s-a deșteptat, ce să vedeți dumneavoastră, soarele răsărise de mult și se urcase de 3 sulițe pe cer. Ce să facă el? Să se întoarcă acasă ziua în amiaza mare, să treacă prin oraș așa înarmat de sus până jos, îi era rușine. Să rămână acolo nu se putea. Îi veni lui în gând că se o lua spre pădure, care era pe acolo, pe aproape, ca să-și petreacă ziua cu vânatul și mai către seară să se întoarcă acasă. Și așa, mergând el prin pădurea aceea, îl apucară gândurile. El cugetă că ce-o fi fost motivul pentru care tatăl său să-i păzească mormântul în 3 seri de-a rândul. De ce le-a cerut asta? Și mergând așa, fără să știe nici el unde merge și cu gândurile duse, se pomeni că pierde poteca și nu mai știa unde merge. Se ducea în sus, se ducea în jos, dar drumul nu-l mai găsea. Mai se întoarse în dreapta, mai se întoarse în stânga și în loc să iasă la lumină, se rătăcea tot mai mult. Dibuind prin codru și cercetând să dea peste potecă, ieși la un luminiș și acolo, în mijlocul luminișului, zărește un foc mare și pe foc o cratiță din care ieșea un fel de glas.
dar fără să știe el ce să fie. A stat locului și mai ascultă. Auzi ca și întâi. Se mai uită odată, dar nu văzu pe nimeni. Ce să facă? Să se ducă acolo? Parcă nu-i prea venea, căci nu știa ce drăcoveniu mai fi și aia. Atunci întinse și el arcul, a dat drumul săgeții și trac, lovi drept în capacul cratiței și l-a dat jos. În aceeași clipă, toată pădurea începu a hăui, dezluau auzul și deodată se arătară înaintea lui 7 zmei. Îl înconjoară, pun mâna pe el și sfătuiesc cum să-l pedepsească pentru ce să dea el drumul agerului pământului pe care ei l-au închis în cratița aceea. Unul zicea să-l taie, altul să-l spânzure, altul să-l jupoaie de viu, alții în fel de chipuri să-l chinuiască până l-or omorâ. Iar cel mai bătrân dintre dânsii zise să-l lase în viață, căci cine știe la ce le-o fi și el bun, poate că va izbuti el să fure pe fata unui împărat, după care umblau ei să o răpească și nu puteau. Fata aceasta se afla închisă de tatăl său într-o casă, ale cărei uși erau închise. Tatăl său, odată pe an, o lăsa descuiată și atunci, la o ușă, sta de pază un cocoș și la cealaltă era un clopoțel. Și nu putea nimeni să se apropie, căci cum punea cineva piciorul pe prag, ori clopoțelul trăgea, ori cocoșul cânta. Fiul de împărat se făgădui că va încerca el. Și așa îl lăsară zmei viu. El se duse binișor și până să pună piciorul pe prag, întinse mâna fără să-l simtă nici măiastrele. Apucă cocoșul de gât și îl răsuci de nu mai zise nici pâs. Apoi deschise ușa încetișor, trecu la cealaltă ușă, fură clopoțelul și se întoarse și spuse zmeilor să intre unul câte unul, că el îi aștepta la ușă pe dinăuntru. Zmeii îl ascultară, orbiți de lăcomia ce aveau ei să pună mâna pe fată, și apoi de zmei, de voinici, dar se vede treaba că erau cam nătăfleți de-au ascultat de gura băiatului să intre după dânsul câte unul, căci fiul cel mic al împăratului stătea acolo înăuntru cu paloșul în mână, fără să știe zmeii, și cum intrau, el hârșt, le lua capul și îi trăgea cu totul în cămară, făcu unuia, făcu la 2, până la al 7-lea. Dracu de zmeu cel de-al 7-lea pe semne că el nu era chiar atât de nătăflete, căci parcă-i spuse dracul la ureche ce prăpăd li se gătește acolo înăuntru, că nu-i veni să intre și fugi. Băiatul așa de încet și ușor lucrase, încât fata nu simți nimic. Ea dormea dusă în pat, fără să aibă vreun habar. Atunci și el se apropie de fată și, dreptul lui Dumnezeu, nici că mai văzuse până atunci așa frumusețe, îi luă inelul ce-l avea în degetul cel mic și marama de pe față. Cu aceste 2 lucruri se întoarse la el acasă, la frații săi, fără să le spuie ceva din tot ceea ce s-a întâmplat. Tatăl fetei, împăratul, care știa că umblă niște zmei să-i răpească copila, nu mai putu de bucurie când îi văzu măcelăriți și cu socoteală că de aici înainte fata-i va fi scăpată, puse să se strige prin toate răspântiile cetăților din lume că cine va fi acel viteaz care i-a răpus pe zmei să se înfățișeze ca să-i dea fata după dânsul și jumătate din împărăție. Nu trecu mult și iată că vine la împărat un țigan urât și buzat și negru ciumă, nu altceva, și spune că el a omorât zmeii. Și, ca să încredințeze pe împăratul de spusele lui, își arătă cu mândrie satârul plin de sânge și hainele stropite. El își umpluse satârul și hainele cu sângele unui cal al său, stătut de bătrân și plin de boli, cu care nu mai avea ce face, și lucisese ca să ia pielea. Împăratului nu-i prea venea la socoteală să aibă ginere pe un țigan, dar fiindcă apucase de-și dăduse cuvântul, voia acum ca să îl țină. Și până să se facă logodna, pofti pe țigan la o masă pe care o dădu împăratul pentru mântuirea zmeilor. Țiganul ședea la masă pe 7 perne și de-a dreapta împăratului. Pe când mâncau ei acolo și se chefuiau, iată că vine și feciorul împăratului, cel cu izbânda, și de-abia izbuti să intre ca să vorbească împăratului. Intrând la masa împărătească, fiul împăratului începu să laude pe cel ce făcuse izbânda și să îl binecuvânteze pe împărat pentru scăparea fiicei lui de cele rele. Eu am omorât pe zmei, zise țiganul fudul. Ce socotești tu, băiete, cât m-am luptat?
Așa o fi, verișcane, dar mie pare tot nu-mi vine a crede că tu ai făcut așa o ispravă. Ce stați de mai ascultați la bârfele mojicului ăsta, slujitori? Dați-l afară. O, voinicule, mai încet, mai încet, te-ai prea grăbit. Nu e de nasul tău o asemenea bucățică. Ca să te credem că tu ai făcut-o așa vitejie, arată-ne un semn care să ne scoată din bănuială. Dar mai semn ca satârul și hainele mele cele stropite cu sânge, ce mai poftești? Cel ce a făcut o asemenea vitejie, nu cred eu să fi fost el așa de ușurel încât să nu fi luat vreun semn cu care să-și dovedească fapta. Ce mai așteptați, slujitori? Dați afară pe smintitul ăsta care vine să ne strice cheful. Ia mai stai o lecuță, îi zise atunci și împăratul, care ascultase cum nu se înțelegeau ei la cuvinte. Cum cam dai tu să se înțeleagă parcă ar veni. Eu socotesc, mărite împărate, că cel ce a făcut o asemenea vitejie, nu cred să se fi culcat pe urechea aia și să fi stat numai așa cu degetul în gură după ce a ucis pe zmei și s-a văzut stăpân pe cămara unde dormea împărăteasa. Trebuie să fi luat el vreun semn cu care să dea la iveală vitejia lui. Pe când vorbea feciorul împăratului, pernele săreau una câte una de sub țigan, pe semne că se tot sâcâia pe scaun de neastâmpăr și de frică pentru mișelia ce făcuse. Iar fiul de împărat, încă vorbind, scoase marama și inelul ce luase fetei din deget. Oleu, astea sunt ale mele, zise și fata, și mi-au pierit în învălmeșala cu omorul zmeilor. N-au pierit, domniță, îi răspunse fiul de împărat. Eu ți le-am luat, după ce am ucis 6 zmei și îmi pare rău că mi-a scăpat și cel de-al 7-lea. Atunci împăratul răsuflă de bucurie că a scăpat cu fața curată și fiica sa de o însoțire ce nu-i venea la socoteală deloc. Și înfruntând pe țigan, după cum i se și cădea, poruncii de aduseră 2 armăsari neînvățați, legară pe țigan de coadele cailor și împreună cu dânsul și un sac de nuci. Apoi au dat drumul armăsarilor, de s-au dus în lume și unde cădea nuca, cădea și bucățică din țigan, până ce nu s-a mai ales nici praful de el. Apoi se făcu pregătire de nuntă pentru feciorul de împărat cel viteaz, cu fata cea frumoasă ca o zână, și gătindu-se și ziua de mult sosind, porniră cu toții la biserică. Lume după lume se luase după dânsii să-i petreacă la biserică. Împăratul și împărăteasa, mirii și rudele lor erau în căruțe ferecate numai în aur. Când fură aproape și mai aveau numai câțiva pași să facă până la biserică, odată se auzi o vâjietură groaznică și numai iată că zmeul de-al 7-lea a dat năvală peste dânsii. Odată plezni dintr-un bici și toate căruțele se făcură stană de piatră. Fără numai împăratul și mirii au scăpat. Pe mireasă a înhățat-o zmeul de mijloc, a răpit-o dintre ei săi și s-a înălțat în aer și s-a făcut nevăzut cu fată cu tot. Toți au rămas buimăciți de spaimă, iar ginerele se supără mai tare decât toți. Își mușcă mâinile de supărare, cum de n-a putut el să pună mâna pe acest blestemat de zmeu, să-l omoare, căci iată, acum ce neajuns să-i făcu. Ce să facă acum? Fără logodnica lui nu putea să rămână, să se ducă să o caute, dar unde? Se frământa bietul și nu știa cum să o nimerească mai bine. În cele din urmă se hotărâ ca, orice ar fi să fie, el să se ducă și să-și caute mireasa. A încercat bietul tatăl al fetei să-l oprească, ca să nu se răpuie și dânsul în deșert, dar degeaba nu a fost cu putință să-l oprească. Și-o pusese el în cap și gata să se ducă. Își luă deci câteva merinde cu dânsul și plecă. Ieșind la câmpie, luă drumul de-a lungul și trecu prin păduri, văi, trecu pustiuri, dumbrăvi, munți și vâlcele, până ce ajunsese la un codru mare, fără căpătâi. Orbecăind el pe acolo, prin desiș, a dat de o poiană. Acolo în poiană ședea cineva la foc. Tocmai și el își isprăvise merindele și s-a dus drept la omul ce ședea la foc. Acela, cum îl văzu, îl cunoscu și începu să-i mulțumească că l-a scos din ghearele zmeului. Pasămite, era agerul pământului, acolo trăia el. Stătură ei, ce stătură de vorbă, s-au întrebat de ale sănătății și și-au spus păsurile și apoi feciorul de împărat i-a spus:
Acum mă duc să-mi caut logodnica pe care mi-a răpit-o zmeul. Nu știi tu, vericule, încotro va fi șezând spurcatul de zmeu? Cam greu lucru este ce vrei tu și eu te-aș sfătui mai bine să-ți cauți de treabă și să lași zmeul, că s-ar putea să-ți răpună viața. Se vede că tu nu înțelegi, îi răspunse voinicul, că fără de logodnica mea eu nu mai pot trăi. Sunt hotărât să mă duc după dânsa și dincolo de lumea asta și ori voi izbuti să-mi iau soția, ori voi frânge și eu viața umblând după dânsul. Atunci Agerul Pământului, văzând așa hotărâre, îi spuse că zmeul nu este tocmai de temut, dar mama lui, care este vrăjitoare, de n-are căpătâi și pe ea trebuie să o omoare mai întâi. Apoi îl îndreptă pe unde să meargă ca să ajungă la casele zmeoaicei și ce să facă ca să pună mâna pe odorul ce-l căuta el. Atâta voi să știe feciorul de împărat și, după ce primi de la Agerul Pământului câte ceva de ale gurii, porni și se duse până ajunse la hotarele zmeilor. Și ca să nu ne pierdem vremea degeaba înșirând greutățile ce întâmpină bietul fecior de împărat în cale, să vă spun cum a ajuns și cum a izbândit. Aici dacă a ajuns, făcut tocmai cum îl învățase Agerul Pământului. Drăcoaica de muma zmeului dormea numai la nămiez, când soarele stă în cruci. Și când veni fiul împăratului și stătu la poartă, ea tocmai adormise, că o mângâia în cap și o pieptăna slujnica sa. Această slujnică și ea tot răpită era și viță de boier. Stând el acolo și uitându-se la cotoroanța de babă cum îi căuta în cap fata, aceasta îl sări. El îi făcu semn. Fata a pus pinișor capul babei pe o pernă și veni numai decât la feciorul de împărat să vadă ce vrea. Și după ce se înțeleseră la cuvinte, fata îl băgă într-o cămară și acolo îl învăță cum să facă, după ce el îi făgădui că o va scăpa și pe dânsa de robia zmeoaicei. Baba Cloanța, muma zmeului, zise ea, are darul să nu moară cât va fi tocitoarea ce stă aici după ușă. În ea sunt o mulțime de suflete și când s-ar întâmpla să o răpună cineva, ea dă fuga și soarbe din sufletele închise în cadă și câștigă putere și viață din nou. Fiul împăratului, până să se scoale baba, se apucă de a îngropat cada în pivniță. După ce se deșteptă baba și auzi că nu știu cine a venit și vrea să se întâlnească cu dânsa, se duse numai decât în cămara unde o aștepta fiul împăratului. Vezi bine că acolo voia să vorbească ea cu cei ce veneau la dânsa. Aoleu, era să uit să vă spun că în curtea zmeoaicei erau de jur împrejur pari înfipți în pământ și în fiecare par cât un cap de om din cei ce-i trăgea ața la moarte și îi împingeau păcatele să-i calce hotarele. Numai unul mai rămăsese fără de cap și acela striga baba. Cap, cap, cap! Nu e vorbă, fiul împăratului o cam băgase pe mânecă de frică, dar îmbărbătat de fată, slujnica babei, își luă inima în dinți zicând: vei mai căpăta și tu un cap, la moșii ăi verzi, ori la paștele cailor. Venind baba la dânsul, începu să-i vorbească cu niște graiuri mieroase și adăminitoare de ar fi supus pe nu știu ce voinic de ar fi fost. Fiul împăratului știa la ce să se aștepte și a stat și el gata de luptă. Încă vorbind, baba se făcea că nu știu ce caută prin casă și, luând niște ițe ce erau agățate într-un cui, le puse pe dânsa. Odată se schimbă într-o catană de oștean, cu sabia goală în mână. Atunci și fiul împăratului, fără a mai zăbozi nicio clipă și mai iute decât ai gândi, scoase paloșul și tăie capul, retezându-i de 9 ori. Vezi că așa l-învățase fata. Afurisita de babă, așa cu capul retezat, sărea prin casă de colo-colo până acolo, căutând cada cu suflete ca să le soarbă și dacă nu găsi, căzu pe jos și crăpă. După aceea fata din casa babei, arătă voinicului, fiul de împărat, calea ce ducea la casele zmeului și învăță ce să facă și acolo. Și ajungând la locuința zmeului, merse fără frică drept la cămara unde ședea logodnica sa, căci ziua zmeul se ducea la vânat, de unde se întorcea tocmai seara. Fata de împărat, cum îl văzu, nu mai putu de bucurie, până una alta el o rugă să întrebe pe zmeu în ce-i stă puterea. Iar fiul de împărat se întoarse la curtea babei și rămase acolo peste noapte. Venind zmeul acasă, fata îl întrebă unde-i stă puterea.
El îi trase o palmă ca la urlați. Ea, prefăcându-se a plânge și a fi bolnavă, Smeul se căi că s-a supărat și spuse o minciună. Puterea mea, zise el, stă în stâlpul porții. A doua zi spuse lui Făt Frumos și el nu crezu. Fata, prefăcându-se mâhnită că nu știe în ce stă puterea, păți însă ca și rândul trecut, apoi Zmeul îi spuse încă o minciune. Dacă văzu fata că fiul de împărat nu crede, vezi că știa el ce știa, ea se făcu bolnavă. Când veni Zmeul a treia zi de la vânat, găsi pe fată în pat, se duse el să o întrebe ce are și ei răspunse. Am căzut la pat de întristare, pentru că tu tăinuiești de mine în ce stă puterea ta. Smeul trase fetei și de astă dată câteva palme de auziră câinii în Giurgiu. Atunci ea se prefăcu așa de bolnavă, încât Smeul crezu că o să dea mâna cu moartea și căindu-se de ceea ce făcuse și voind să o mângâie, îi spuse drept. Puterea mea, zise el, stă într-o scroafă care se tăvălește cât e ziulica într-o lacoviște de lapte dulce. Acea lacoviște nu este tocmai departe de aici. În scroafă este un iepure. În iepure este o prepeliță și în prepeliță sunt 3 viermi. Aceștia sunt puterea mea. Atât a vrut fata să știe. Cum se făcu ziua, Smeul s-a dus la vânat. Iată că vine și fiul de împărat să cerceteze despre cele ce aflase fata de la Zmeu, căci dorul de a-și vedea cu un ceas mai înainte logodnica acasă nu-i dădea răgaz să zăbovească mai mult. Fata îi spuse tot ce află din fir până nață, iar el plecă numai decât. De milă, de silă, luă el și câteva merinde ce-i dădu fata, dar lui nu-i ardea de mâncare. Merse și iar merse. Merindele se sfârșiră, el merse voinicește până ce, într-o seară, ajunse lihnit de foame și cu o sete ferească Dumnezeu într-un codru unde a dat de o colibă. Intră înăuntru și găsi un om orb ce-și mânca mămăliguța cu lapte dulce. Se apropie de el binișor, fără să prindă de veste orbul și mâncă până ce-și momi foamea oarecum. Orbul băgă de seamă că prea se sfârșește curând mâncarea de pe masă. Se miră. El știa că de altă dată îi era de ajuns mâncarea, de astă dată însă nu se săturase. Înțelese el că trebuie să se joace vreo drăcie la mijloc. Atunci întrebă, cine este de mi-ajută la mâncare? De este om bun, fie binevenit, dar de este om rău, să se depărteze, că nu va fi bine de el. Om bun, moșicule, sunt călător și până una alta aș voi să găsesc ceva de lucru. Uncheșul cel orb primi bucuros să intre la dânsul în slujbă. Îl puse să ducă turma de oi la pășune, dar a avut grijă, îi spune, să nu care cumva, să treacă peste hotarele moșiei lui, pe locul scroafei din lacoviștea de lapte dulce, că va fi vai de capul lui și va pierde și oile. Fiul împăratului se făgădui că va asculta de cuvântul orbului, dar chiar în ziua dintâi trecu și oile păscură iarba cea mare și moale ca pântasea ce se afla pe moșia scroafei cu nesați. Când veni seara acasă, laptele ce-au dat oile fu de ajuns pentru amândoi și încă mai rămase. Orbul se minună și zise fiicei lui să se ia după dânsul a doua zi și să vadă ce minune face argatul. Cum plecă cu oile argatul în dimineața următoare, fata făcu precum îi zise taică-su. El se duse drept ca o ciripie tocmai pe moșia scroafei cu oile la pășune. Fata se sperie, dar se piti și a tăcut din gură să vadă ea ce se întâmplă. Ce să vedeți dumneavoastră? A venit scroafa cu o falcă în cer și cu una în pământ și a dat năvală peste argatul orbului să-l sfâșie și mai multe nu. Fiul împăratului a stat țanțoș cu paloșul în mână și s-au luat la luptă și s-au luptat până ce amândoi au obosit și abia mai mișcau. Atunci a zis scroafa, dacă ar fi cineva să-mi dea nițel lăstar de trestie și un ciop de lapte din lacoviștea mea de lapte dulce, ți-aș arăta eu cum să cutezi tu să-mi calci hotarele. Dar și fiul de împărat, dacă ar fi cineva să-mi dea și mie un colac să-mi buc și o părdacă de apă de izvor să beau, ți-aș arăta și eu ție cine sunt. Când ia ca fata uncheșului cel orb, care privea la lupta lor, a și venit să-i dea fiului de împărat să îmbuce din colacul pe care l-a adusese cu ea ca să aibă ce mânca la pândă și fuga se repezi și a adus și o bărdacă de apă de la izvor. Flăcăul mâncă și bău și prinzând putere
răsturnă pe scroafă, se puse călare pe ea și îi tăie capul. Apoi o spintecă și, cu grijă ca să nu scape iepurele, puse mâna pe iepure și l-a spintecat și pe el și îl prinse acum spre prepelița și, scoțând din rărunchii prepeliței cei 3 viermi, îi băgă în sân după ce le suți nițel gâturile. Întorcându-se la uncheș, își luă ziua bună de la orb și de la fată, spunându-le că în curând vor afla despre dânsul și într-un suflet se întoarse la curtea zmeului. Aici, dacă ajunse, își schimbă veșmintele, se făcu doctor și începu a striga: leacuri de vânzare, leacuri de vânzare! Zmeul, cum auzi, trimise să-l cheme, că lui nu prea era bine de câteva zile. Stătea așa, lâncezind, parcă nu erau toți boi acasă, vezi bine că puterea lui se afla acum în sânul fiului de împărat și se îmbolnăvise. Dacă veni fiul împăratului și îl întrebă zmeul de poate să-l facă sănătos, prefăcutul doctor îi spuse că se va însănătoși dacă se va scălda în lapte de iepe. Zmeul porunci numai decât să-i se facă o baie din laptele iepelor lui pe care le puse dânsul să le mulgă. Când intră în baie zmeul, fiul împăratului mai răsuci odată gâturile viermilor, iar zmeul odată sări în sus zicând: acum mi-e bine ca și când eram în sânul mamei. Și dând doctorului daruri scumpe, îl pofti la masă. Vezi că zmeul nu cunoștea cine era doctorul. Ospătându-se și stând ei la taifas, fiul împăratului îl întrebă pe zmeu: de ce treabă sunt bicele alea ce le ția târnate fiecare în cuiul său pe peretele din fund? Cu unul, răspunse zmeul, dacă voi plezni odată, toate turmele mele se fac o nucă. Dacă voi plezni cu al doilea, toate averile mele se fac un măr. Iar cu al treilea, când pleznesc la spatele oricărui lucru, îl schimb în stană de piatră și când pleznesc cu el în față, se desface făcutul și vine la adevărata lui ființă lucru împietrit. Cum află despre asta, fiul împăratului ieși afară și sucide tot gâturile viermilor, iar zmeul crăpă îndată. Apoi luă bicele, plezni cu unul și toate turmele și cirezile zmeilor, le făcu o nucă, pe care o băgă în sân. Plezni cu celălalt și toate averile zmeului se schimbară într-un măr, pe care iarăși îl băgă în sân. Și luându-și logodnica, se duse la orb, dar nu-l mai găsi, că-și murise. Lodești cu dânsul pe fată și, mergând la curțile babei, lu și pe fata ce sluja zmeoaicei și se întoarse cu toate acasă la împăratul socrului. Și mergând în fața carelor și cailor care rămaseră stane de piatră, de când răpise zmeul pe fata împăratului, plezni de 3 ori în fața lor și se făcură la loc, cum erau în ziua când merseră la cununie ei și toți cei de prin căruțe. Cele 2 fete ce le adusese cu sine fiul de împărat le dete de neveste fraților lui și se făcu o nuntă de alea împărăteștile, cum nu mai era seamăn pe fața pământului, și se făcu o veselie de-o ținură minte cât trăiră locuitorii acei împărății. Am fost și eu acolo și am văzut toate chefurile, căci de n-aș fi fost, de unde aș fi știut eu să povestesc? O lincură scurtă pe la nasul cui n-ascultă. Și am încălecat așa și v-am spus povestea mea. Cu bine, copii frumoși și iubiți, la o nouă ascultare!